Bine v-am regăsit, stimați telespectatori! O nouă întâlnire în curtea școlii la început de octombrie sau, cum spuneau bătrânii noștri, lunii octombrie, brumărel. Încă n-am văzut brumă, sperăm să nu vedem nici prea curând, vremea este darnică, astfel încât cred că ne permite să facem încă mișcare în aer liber, exerciții fizice sau pur și simplu plimbare, e recomandată indiferent de vârstă. Și tocmai din acest motiv, invitatul de astăzi în curtea școlii este un om preocupat de stilul de viață sănătos al celor din curtea școlii, profesor de educație fizică fiind, dar în același timp și vicepreședinte al Federației Române Sportul pentru Toți. Aceia care îl cunosc deja au intuit cine este invitatul, pentru ceilalți însă mai las un pic așa ca o surpriză să vă dezvăluirea numelui lui, pentru că trebuie să facem și noi o scurtă plimbare, nu pe afară cei drept, ci o plimbare așa de-a lungul timpului și să ne reamintim câteva lucruri legate de ziua de 1 octombrie. Și am să vă spun că în urmă cu 144 de ani debuta în convorbiri literare Ion Creangă, cunoscutul povestitor pe care îl citesc de la vârstele cele mai fragede până la final de liceu elevii. Debuta, cum spuneam, în convorbiri literare cu povestea Soacra cu trei nurori. Mulți dintre cei din curtea școlii cunosc întâmplarea prin care Ion Creangă ajunge la Junimea și citește această poveste la îndemnul lui Mihai Eminescu, care îl cunoscuse în perioada în care era un fel de șef, revizor școlar, în zilele noastre inspector școlar, îl vede, îl aude cum povestește copiilor și îl îndeamnă să pună pe hârtie aceste povești. Drept pentru care, așa cum spuneam, la data de 1 octombrie 1875, Ion Creangă își citește povestea și spunea Iacob Negruții că atunci când începea să citească Ion Creangă, toți erau captivați de farmecul povestirilor sale, așa încât o seară în care citea el era o adevărată serbare pentru noi. Așa cum ar putea să fie în continuare orice seară de lectură petrecută în familie, dacă nu o serbare, măcar un moment plăcut, pentru că știm că îndemnul anului acesta este ca cei mari să le citească celor mici. În săptămâna următoare sunt câteva evenimente care ar putea fi marcate în curtea școlii. Ziua de 1 octombrie are mai multe semnificații. Am putea să le spunem astăzi la mulți ani medicilor, arhitecților, pentru că se marchează la nivel mondial, la nivel internațional ziua lor. Așa cum pe 5 octombrie le vom spune să fie sănătoși și nerăbdători dacă ar fi să reiau un mesaj pe care l-am auzit ieri la deschiderea anului universitar pentru studenții de la Facultatea de Științe ale Educației, să fie cât mai nerăbdător de a învăța alături de copii și de a-i învăța lucruri cât mai interesante. Așadar, pe 5 octombrie este Ziua Internațională a Profesorului, care este celebrată începând cu anul 1994, așa cum a stabilit UNESCO. Personalitatea zilei de astăzi ar trebui să sune numele acestei persoane destul de cunoscut pentru noi sucevenii, pentru că astăzi ne reamintim de Simeon Florea Marian, cel care se năștea în 1847, folclorist și etnograf român, născut în județul nostru, la Ilișești. De-a lungul timpului a fost preot, profesor de religie și de limba română, membru activ al Academiei Române și a societății geografice române, multe titulaturi în dreptul lui Simeon Florea Marian, cărui casă memorială este în municipiul Suceava, foarte aproape de centrul orașului. Nu știu câți dintre dumneavoastră ați mers să vizitați casa, dar cu siguranță ați trecut prin parcul Simeon Florea Marian, care nu arată chiar atât de bine cum ne-am dori, deși este în centrul orașului. Să mai spunem despre Simeon Florea Marian că a scris numeroase monografii despre sărbători și datini, a scris cărți monografice, monografii ale satelor,
despre ornitologie, cromatică, profesorii ar putea avea în scrierile lui Simeon Florea Marian o sursă de inspirație nemaipomenită, mai ales că se referă la multe dintre locurile acestea în care noi viețuim. Am numărat pe internet, așa, din simplă curiozitate, 50 de titluri de monografii, legende, culegeri și basme. Recunoașteți probabil statuia din dreptul casei memoriale de la noi din municipiu. Sper că nu confundă nimeni Parcul Simeon Florea Marian cu Parcul Vladimir Florea, cel care este în cartierul Areni. Acesta a fost sculptor român, important tot pentru noi sucevenii, pentru că s-a născut tot în județul Suceava. Un parc mai frumos decât Parcul Simeon Florea Marian, și am adus vorba de parcuri pentru că, așa cum spuneam, discuția de astăzi va fi legată de petrecerea timpului în aer liber, făcând cât mai multă mișcare. Dar nu trec la discuția cu invitatul de astăzi înainte de a vă face, așa cum v-am obișnuit de ceva vreme, și o recomandare de lectură. S-ar putea să pară unora o lectură așa un pic mai complicată, mai greoaie, dar din când în când trebuie să accesăm, să spunem așa, și astfel de lecturi. De data aceasta vă recomand un volum în care veți regăsi câteva din spusele, dacă pot să mă exprim așa, ale lui Petre Țuțea, volumul 322 de vorbe memorabile ale lui Petre Țuțea. Am selectat și eu una dintre ele, mi-a plăcut, care spune cam așa: mare noroc că există oameni care sunt idioți. Funcția idiotului e pozitivă, pentru că fără el n-am înțelege nici geniul, nici normalitatea. Păi cum am cunoaște noi un om pe care îl numim desăvârșit dacă n-ar fi prezenți ăștia, idioții? E un citat așa care ne aduce cu picioarele pe pământ. Poate unii se regăsesc în stilul acesta a lui Țuțea și vor avea curiozitatea să deschidă acest volum. Un volum în care face multe referiri și la credință, la Dumnezeu. Un motiv așadar în plus de a deschide această carte. Și spunea Țuțea, am să-l mai citez o singură dată: trebuie să ne golim de prea plinul eu ca să mai intre în noi un pic de Dumnezeu. Da, trebuie să ne golim un pic de prea plinul eu ca să mai intre și un pic de educație, pentru că prin educație putem ajunge și la credința adevărată, putem ajunge și la o stare de bine și la un stil de viață în care să ne simțim împliniți și să considerăm că zilele nu trec așa pe lângă noi fără a învăța în fiecare zi câte ceva. Și spuneam de zile care trec pe lângă noi și am citit undeva că elevii români beneficiază de cele mai lungi vacanțe, cel puțin dacă ne referim la vacanțele de sărbători, vor avea în acest an școlar 41 de zile de vacanță, potrivit calendarului anului școlar 2019-2020, 23 de zile pentru vacanța de Crăciun și 18 zile de vacanță de Paște. Și am amintit de aceste vacanțe pentru că, iată, în luna octombrie în care ne aflăm, marcăm începutul, spre final cei drept, primei vacanțe pentru elevii din învățământul preșcolar și cei din învățământul primar în perioada 26 octombrie-3 noiembrie. Pe de altă parte, până la vacanță au început pregătirile pentru programul Lapte, Corn, Fructe și Legume, un program care se derulează de ceva vreme prin unitățile școlare din România. 700 de unități de învățământ sucevene de stat și particulare, inclusiv în grădinițe, se va desfășura acest program și mai există o propunere potrivit căreia elevii vor beneficia și de miere. Având în vedere că în mediul rural mulți copii nu au acces la acest aliment foarte sănătos, e o inițiativă bună, dar la cât de bine s-a desfășurat programul Laptele și Cornul în școli, am mari îndoieli că mierea va fi prea curând pe băncile copiilor. Nici merele, fructele nu apar de obicei decât în semestrul al doilea, așa că deocamdată rămâne în familie să se consume acest aliment.
Mai departe, o informație pentru profesori legată de definitivarea în învățământ. Examenul în anul 2020 este programat pe 22 iulie, dar înscrierile, atenție, se fac până în data de 18 octombrie. Nu mai este foarte mult. Mă gândesc însă că aceia care își doresc să obțină definitivarea în învățământ au făcut toate demersurile și sunt pe ultima sută de metri în ceea ce privește înscrierea la acest examen foarte important pentru aceia care predau în învățământ. Și o altă informație, ultima informație, spun eu, adresată profesorilor, acelora care vor să se implice dincolo de munca la catedră. Centrul Național de Examinare și Evaluare organizează selecția cadrelor didactice cu statutul de colaboratori externi în vederea constituirii grupurilor de lucru pe discipline pentru evaluările, examenele și concursurile naționale din anul școlar 2019-2020. Apelul acesta și înscrierea participanților se desfășoară în perioada 1-13 octombrie. În mod normal, începând de astăzi, ar trebui să existe acest anunț cu detalieri privind această selecție. Aceia interesați care vor, cum spuneam, să pună umărul la realizarea unor evaluări mai bune, pentru că tot au fost discuții că evaluările nu sunt foarte bine concepute, iată, pot să o facă. Primul pas este acela de a se înscrie în perioada 1-13 octombrie, așa cum spuneam, selecția fiind realizată în intervalul 14-30 octombrie. Cam atât legat de educație, am să mai spun doar că weekendul acesta va avea loc un eveniment important, spun eu, pentru profesori, dar nu numai pentru ei, pentru toți aceia preocupați de educație. Evenimentul este sub denumirea Super Teach. Cu siguranță sunt profesori care au auzit de acest eveniment. S-a desfășurat în marile orașe ale țării, s-a mai desfășurat, la noi însă în Suceava este pentru prima dată, așadar un weekend activ pentru aceia care sunt preocupați de educație. Weekend activ a fost și cel care a trecut, activ într-o altă formă și weekendul trecut și acum două weekenduri, doar că sloganul acestor weekenduri n-a mai fost să învățăm, iată, în cadrul unei conferințe, ci să facem altceva pentru noi. E vorba tot despre educație, dar o educație aceea care ține de un stil de viață sănătos. Spuneam că weekendurile trecute, oamenii au ieșit afară, au făcut mișcare, au participat la maratonul cetății, în familie, unii care practică de mai multă vreme sportul sau activitățile fizice, pentru că este o deosebire, îmi spunea invitatul nostru, iar weekendul trecut au fost foarte multe activități legate de sport în școli și pe parcursul întregii săptămâni. Îi spun bine a revenit în curtea școlii, așa, la început de sezon, domnului Mihai Androhovici, vicepreședinte al Federației Române Sportul pentru Toți. Bine v-am găsit, bună ziua! Am făcut așa o prezentare, cum se cuvine de altfel, pentru că e o titulatură importantă aceasta, dar așa cum probabil mulți din curtea școlii știu, ați revenit și revenit în fiecare an cu informații interesante, ne cunoaștem de ceva vreme, așa că îmi permit să mă adresez pe parcursul acestei emisiuni mai puțin protocolar, dacă îmi permiteți. Da, e mult mai bine așa. Ok, ca să ne simțim bine, vorbim despre un subiect la care se pare că se pricep foarte mulți români, nu? Așa se spune, la fotbal și la educație. Și mai sunt multe domenii la care se pricep foarte mult, se dau cu părerea și tocmai de aceea am zis că e binevenită prezența în emisiune, să vorbim despre aceste proiecte care s-au derulat în mod organizat în școală și mai interesant poate să vorbim și despre ce se va întâmpla după ce se încheie astfel de proiecte în școli, proiecte pe care profesorii le inițiază, dar au un calendar strict, ce se întâmplă după finalizarea unor astfel de proiecte.
Vă las un pic să vă trageți sufletul, deși eu am vorbit ce-i drept mai mult, pentru că trebuie să luăm un scurt moment de publicitate și apoi revenim în forță și îi dau cuvântul în majoritatea timpului invitatului meu.